Bună dimineața! E 10 dimineața. Că filmez video ăsta. Cred că o să apară mai la 2, cred. Dar la mine e 10 fără 20. Am să apropo. Și da, sunt răcit. Dacă nu știați dintre voi, sunt foarte răcit. După cum se observă. O să... Adică mâine ne jucăm cu Cristi. Adică cu 89. Avem probleme tehnice. Gata. Așa. Deci vreau să vorbim cu Optim 69. Nu cred că deja am spus numele. Nu știu, probabil dacă mă sună, vorbim, hai, n-am ce să fac. Vorbim și noi, na, și el a făcut video. Și dați subscribe la el, Optim 69, dați acolo subscribe și la el și la mine. Că, na, zic și eu. Dați un pic că... Opa. Dacă e problemă mare aici. Așa. Avem și niște Eating Simulator. Și am avansat destul de repede pe Eating Simulator. Cristi, dacă vezi video-ul ăsta, o să vezi și tu cât de repede am avansat. Dacă-l vezi, la urmă, na. Deci, Cristi, uite la video dacă și-l vezi. Deci să vezi cât am avansat pe Eating Simulator, că am avansat foarte mult. Oricum trebuie să-mi dau ore în cap. Trebuie să dau ore în cap mare. Mare. Ok, posta, bam. Trebuie să știi când vin astea. Adică tu gel, te urci, hop, după aia hop ăsta. Te duci acolo jos, să nu pici, ok, frumos. Și de aici devine partea complicată, pentru că aici trebuie să ții un pic de avânt și trebuie să pici pe ăsta și n-ai nicio șansă. Am picat pe ăsta, în fine, oricum. Cred că mi-am dat la resetul de... Frate, am spamat butonul de reset pe jocul ăsta. Apropo, pe videoul lui Cristi eram la 8, acum sunt la 14. Pentru că mă joc de jocul ăsta des, foarte des. E jocul meu preferat de rage-uri. Ce era? Era să mă pun pe chestia. Mai încolo le jucăm Eating Simulator, dar n-aș vrea acum. Poate iar îmi dă disconnect. Știți? Dar acum am net ok, adică netul e foarte bine. Eu în momentul ăsta nu pot să filmez în casă, că sunt în bucătărie. Doar că am o pisică care mai face nebuniri și o să mă distrage. Ok. Hop. Bam. Bă, am lag de pe lume. Am lag. Chiar că am lag, sincer. Eu mai filmez și lângă geam. Și nu e foarte tare. Eu sunt și răcit. Și aude și sunetul pe fundul de afară. Deci nu e așa cum trebuie. Hai, mă. Hai, teta, hai să-și cămici sunet. Eating Simulator. Aici am încercat să fac un clip, dar am pus greșeală, doar n-am pus de la... L-am pus pe microfon. Așa se mai întâmplă. Deci atâția bani am eu. Mi-am stat afecat și am făcut 323 QD Fugen. Și apoi mergem la Tropical. La ăsta, la... Nu se spune, mă. La desert. Nu nici la Hivă. La Aqua. Uite Aqua. Mergem la Aqua. Așa. Unde e Aqua? Aqua. Uite. Mergem la Aqua. De aici am luat eu niște peturi. De aici, de la ăsta. De la Aqua Egg. Mi-a picat Insane Jellyfish. Care asta e Insane de jos sunt toate la fel. Adică tot
Toate sunt la fel, ok, maxim. Avem chiună tare. Foarte tare. O să ne dăm și rank up. Dar n-aș vrea acum că nu. O să vreau să avansăm și eu. Deci Q1, Q2. Pe bro am Q1. 10 Q1. 961 Q1. Îl iau pe ăsta. Următoarele la fel, ok. Am autoclicker. Dacă nu știi de autoclicker, e aici. Uite, ăsta. Să pe că pun altă culoare. Nu mai deschisă. Pe asta. Stați un pic. Uite, ăsta e autoclicker. Nu VIP-ul. Înțelegeți? Stați un pic. Ăsta. Cu roboțelul. E free. Dacă vreți folosiți. Și dacă vreți puteți să-mi dați pe robot. Dar unul să se stă. Da, aveți numele aici. Uitați-l aici. Aici. Îl aveți acolo. Trebuie să-mi fac... Nu mi-aș face acum DNA nou. Nu mi-aș face DNA. La 1 Q1 știu că am o zonă nouă. La 1 Q1. Dar trebuie să o găsesc, să mă plimb cu hartă. Sună, eu mult struguri. Dacă mi se face poftă de mâncare, nu vă spărați, dar eu joc cu mâncare și cred că vi se face poftă imediat. Mamă, 10 ești, bun. Hai să Q2. Oare, stai un pic, vreau un DNA nou, ca să am un Q1 la food. 3 calul, asta starea de aici. Q1, 40 Q1. Mamă, 3. Acolo pe ăsta. Hai mă. Așa. Bun, hai să mergem înapoi la Aqua. Opa. Mergem înapoi la Aqua. Aici frumos. Gata. Uite, am pus Q1. Să mă, Q1, pot să-mi iau zona aia următoare, cred. Hai să vedem unde e, hai să vedem dacă o găsim. Unde e? Hai să vedem dacă o găsim. Mereu. Nu cred că nu e spooky. Dacă nu, sper să nu fie spooky. Sau cred că e spooky, nu știu, chiar mai țin minte, hai să vedem. E spooky? Nu-i văd. Bro, nu văd ăla. Spooky. Nu e 100 de spooky. Aici e zona normală. E 100 de spooky. Foarte extrem de spooky. Cred că am văzut ăsta-i. Hai să vedem dacă e aici. Cred că l-am văzut. Nu. Nu cred să. Ba da! Blasă, nu cred că e blasă, e Candy. Uite-l, bă! Ăsta e. Mamă, cât de repede, mamă, cât fac. Dar cred că o să durez o veșnicie, trebuie să merg și o altă mâncare. O să durez o veșnicie, vă spun de pe acum. Eu nu o să mai îmi dau în cap, că oricum o iau de la început și... Da, vreau să rămân la suma asta. Vreți să știți cât de mare sunt eu de fapt? Nu sunt atâta. Atâta sunt eu. Bă, da, uite, atât sunt eu. Dar eu mă fac mic. Că mă încurc în chestia asta, că sunt mare și nu văd nimica. Și ăștia mai mari ca mine cred că îmi dau one shot, dar eu le dau one shot de fapt. Uite pe ăsta. Bă, ăsta crede că... Nu l-am luat. Bă, mi-a dat one shot! What? Da, apropo, eu n-am burtă. Mamă, 24 SX. Să ne luăm mâncare. Mamă, e scumpă aia. 10,
O luăm pe asta. Golden Baguette. Bro, n-am bani. Ce? Bro. Gata. Am pus să se pe altceva. Ăla Sugar Rush, uite-l aici. Sugar. A trebuit 1 kg mâncare. Aolo. Hai la Tropical. Hai venim înapoi. E enervant asta că trebuie neapărat să te duci la o nume anumită, la Aqua. Și după ce faci 1 kg trebuie să te teleportezi. La unde e Aqua. Unde este Aqua? Uite. Mergem la Aqua. E în spate. E aici. Da. Nu știu. O să văd dacă are peturi acolo. Gata. Deja am făcut un kg. Ce tare. Și acum o să mergem la Sugar. Voilà. Eu am 14 Nu știu că este foarte ușor, este foarte easy. Dacă te joci mult, îl faci în 3 secunde. Ia, există egg aici? Bă, n-are. Ba da. Hai să vedem cât costă. Sper să nu fie scump, vreau să mă chelească de bani. Dacă nu are cum să fie așa scump. Că la cu era 100. 1 kg. Hai că e bine, hai. Ce Insane, mamă! Mamă, insane din prima! Mamă, există Divine, ești nebun. Mamă, ne-a picat din prima insane, bubblegum. 160, vezi că e bine. Gata. Deci dacă ne pică un Divine, dar asta s-a terminat, pentru că o să fie la fel. Oh my god, mi-a dat bubblegum. Bro, nu vreau. Și așa mirosesc bani doar pe niște peturi, adică. Mi-a picat Bro, mi-a picat cea mai slabă. Hai, nu chiar cea mai slabă, dar mi-a picat Mythic. Acum Mythicul e slab, extrem de slab. Nu mai da cele mai slabe peturi din univers, bro. Da, am noroc că e doar unul kg și nu e 100 kg, că atunci chiar că rămâneam fără bani. Bă, frate, dacă dă pe auto. Hai să vedem. Niciun Divine. Revin dacă îmi pică ceva. Nu știu, revin dacă îmi pică ceva șmecher sau ceva de genul. Bă, fraților. Bă, no way. Oh my god. Bă, fiți atenți. Deci îmi ducem aici la Captories. Deci mi-a picat. M-am gândit că se înțelege. Bro. Wait a second. Bă, nu e penultimul. Mi-a picat Divine Lollipop. Uite asta. Oh my god, e Divine, ești nebun. Păi eu să mai învățat că scrie acum. Bine, ăla are mai mulți bani ca zi, montează asta. Să mai ce să face 600 kg. Hai să dăm 3 la cineva random. Oh my god! Să dăm al 4-lea. Dăm la Zlatan. Ok, Zlatan. Uite. Sand. Așa, i-am dat Sand. Îi dăm un insane. Sau nu știu ce-i dăm. Trebuie să pun peturi mai bune, bă, că am dat equip. Candy Flus. Crabul, cu ce să-l înlocuiesc? Nu cu cupcake, cu bubblegum. Înlocuim cu bubblegum. Mă, filmez de 14 minute. Gata, l-am înlocuit cu bubblegum. Deci am 2 peturi insane și unul divine.
Cred că Cristi, dacă vezi video-ul ăsta, nu te supăra, dar să mai avansat ca tine acum. Că, bă, Cristi la mâncare avea maxim 400 ceva, nu. Dar ea 600 kg nu. Și foarte șmecher. Uite-l pe... Bă, nu e ăla care îmi dă one shot. Nu ne băgăm cu el, nu mai vreau. Nu că ăla mă bate din prima. Nu că ăsta îmi dă one shot. Nu, bă, că îmi dă one shot ăsta. Nu vreau, că îmi dă one shot. Ăsta îmi dă one shot, e mai bun ca mine. Îmi dă one shot, nu vreau. Bă, lasă-mă și pe mine, bă, să fac eu mâncare. Bă, uite la el. Mă fac mare. Gata, m-am făcut mai bătălău. Eu atâta sunt de mare, de fapt. Accept. Ok, ce vrei să-ți dau? Hai să-i dăm ceva. Bă, ne preface că-i dăm Divine. Dar trebuie să dea și el un pet. Bro, cât de slab. Uite-te la omul meu, de ce mai mare ca mine. Ok, tare. Nu e, nu, lasă-mă. Nu pot să-i opresc. Vreau să dau disable la play. Să mă dispere. Zlatan, salut! Ia mă, prefac că-i dau Divine. Hai mă să-i dăm ceva. Uite că îți dau un crab, un jellyfish și tot un crab. Hai, dă, accept. Ți-am dat niște pe... Hai că ți-am dat peturi bune, nu mai îmi da. Bă, nu mai îmi da. Ți-am dat accept. Hai că îți dau niște peturi. N-am nevoie de peturile alea. Că ți le dau acum. Hai, acceptă. Hai, așa, bravo. Așa, gata. Oricum n-aveam, nu acum nu folosesc peturile alea. Puteam să-i dau lui Cristi. Da, las că-i dau altele. Îi dau midică. Oh my god. Hai, bă, frate. Eu revin când fac max food, că deja e cam nervant. Gata, am făcut max food acum. Mamă, cât mi-a dat, ești nebun. Uai de cap meu. Sâpă. 26, ia uite. Golden ice cream. Food. Alea sunt alea cele mai slabe chestii de lume. Bucatele. Oh my god, ok. Nu ne băgăm la alea. Mamă, dacă dă scumpă e asta, Blue Moon. Ești nebun. Acolo mai încolo. Gata. Mamă, cât avem! DNA, oh my god, it's a legend, man. Nu ne duce la Blossom, cu Blossom e cel mai scump. Care din câte, dacă mai ții minte. Da, fine. Aoleu, filmeze 18 minute. Bro, what? Ah, uite aici, m-am și sperat. Dar nu mai are rost să ne pice Divine. Sau bă, da, bă, trebuie să avem 3 Divine-uri. Da, bă, cum mai trebuie să farmăm. Mai trebuie să dăm. Bă, cât de easy am făcut. Ne facem noi 476 SX în miliarde de ani. Hai, dăm 1. Hai să vedem. Poate avem noroc. Cine știe? Da, avem noroc. Cel mai mare noroc din lume. Bă, miticele ele dau lui Cristi, că n-am ce să fac cu ele. Oh, Divine, aia zic. Nu mi-a picat chiar ultim. Hai încă un Divine, mai dăm încă un Divine. Mai dăm un Divine. Please. Hai mai dăm un Divine și gata. Încă un Divine și gata, să faci fericit. Dacă nu spart telefonul. Mi-a picat din... What? Ginger-ul, băi, ok. Asta e ceva nou. Hei,
Dar dă-mi următorul device sau ultimul, cine știe. Așa, Mamă, dacă aici e device, ce o să fie la urmă? Ce o să fie următoarele peturi? Chiar sunt curios. Stop, deci, am zis că sunt la fel. Nu contează, contează reguli, știi că sunt, dacă nu contează realitatea. Dar trebuie să ai 3, că faci mai repede. Mama, 5SX. O să ne putem sel. Mamă, 7,3 SP. O să ne luăm 10 SP. O să ne luăm mâncare. Acum o să ne bazăm mai mult pe mâncare ca să facem mai repede. 1 SP. Nu pot sta. Golden Beer. Așa. Stați, deci ca să înțelegeți, full maxim, gen când am făcut max, 5,9 SX și coins 7,6 SP. Și kills 3, HH 37. Oh my god. Deci am deschis ceva ouă. Dar următor cred că e la nu. Deci nu, hai să mergem aici. Așa. Vă cred că o să închidem acest videoclip aici pentru că deja e cam plictisitor. Doar stați și vă uitați la un video ăsta, bro, ce? Eu o să nu uitați like, subscribe și o să ne auzim data aviatoare. Și pa!